Salutare, dragii mei! Bine ați revenit pe canalul meu! Astăzi am pentru voi o rețetă absolut delicioasă și spectaculoasă. Tortul Prințul Negru, un desert decadent cu blat de cacao pufos și o cremă fină care cucerește de la prima felie. Și, desigur, ajutorul meu de nădejde în această rețetă este fiica mea, care mă susține mereu în bucătărie. Fără ea, multe dintre aceste momente de creație culinară nu ar fi la fel de plăcute și amuzante. Împreună, reușim să facem din fiecare rețetă o adevărată plăcere. Ingrediente: pentru blatul de cacao, 4 ouă, 150 de grame de zahăr, 400 de ml de iaurt, 80 de ml ulei 200, 30 de grame de făină, 50 de grame cacao, 5 grame de bicarbonat de sodiu, 5 grame praf de copt, stins cu o linguriță de oțet, un praf de sare. Pentru crema de vanilie, 400 de ml, frișcă lichidă, 150 de grame ciocolată. Pentru glazură, 150 de grame de ciocolată neagră, 50 de grame de unt. Mod de preparare: pregătirea blatului. Bate ouăle cu zahărul într-un bol mare, folosind un mixer, până obții o compoziție pufoasă și deschisă la culoare. Adaugă iaurtul și uleiul în compoziția de ouă și amestecă bine până se omogenizează. Adaugă făina, cacao, bicarbonatul de sodiu și praful de copt stins cu o linguriță de oțet. Amestecă ușor cu o spatulă sau mixer la viteză mică până obții un aluat omogen. Preîncălzește cuptorul la 180 de grade Celsius. Unge o formă de tort cu unt și tapetează cu făină. Toarnă aluatul în forma de tort și coace-l timp de 35 până la 40 de minute sau până când trece testul scobitorii. Lasă-l să se răcească complet înainte de a-l tăia în 3 straturi egale. Prepararea cremei de vanilie. Într-un bol, bate frișca lichidă până devine fermă. Topește ciocolata la microunde sau pe baie de aburi. Lasă-o să se răcească puțin, apoi adaugă-o treptat în frișca bătută, amestecând ușor până se omogenizează. Pune crema la frigider pentru cel puțin o oră înainte de a o folosi, pentru a se întări puțin. Taie blatul în 3 straturi egale. Pregătește un sirop. Într-o cratiță mică, amestecă 100 ml de apă cu 2 linguri de zahăr. Așează primul strat de blat pe un platou și însiropează-l uniform cu o lingură, până când blatul absoarbe bine siropul. Unge cu un strat de cremă primul strat de blat.
Adaugă al doilea strat de blat și repetă aceleași etape. Însiropează-l cu siropul rămas și aplică crema. Pentru ultimul strat, fărămițează fin blatul și presară fărâmițurile deasupra tortului. Presând ușor pentru a le fixa, tortul va arăta mult mai interesant și mai rustic. La final, topește ciocolata neagră împreună cu untul într-un bol pe baie de aburi sau la microunde, amestecând până devine lucioasă și omogenă. Toarnă glazura peste tortul rece, creând un efect elegant. Lasă tortul la frigider pentru încă o oră. Și gata, dragilor! Tortul Prințul Negru este pregătit și arată fantastic. Textura pufoasă a blatului, combinată cu crema catifelată, face din acest desert un adevărat răsfăț. Dacă v-a plăcut rețeta, nu uitați să dați un like, să vă abonați și să apăsați clopoțelul pentru a fi la curent cu următoarele rețete delicioase. Spuneți-mi în comentarii cum v-a ieșit și ce alte rețete ați vrea să pregătim împreună. Până data viitoare, poftă bună și multă inspirație în bucătărie!